Bună ziua, bună seara, domnul Rareș. Curiță, trezește-te. Rareș, dă mânuță, bă. Hai, trezește-te, mătite. Ce frumos dă-mi, băi. Uite-l frumos. Hai, mami, trezirea. Rareș, trezește-te. Curiță, eu sunt mami, băi. Rareș, bebe. Rareș. Hai la mami, Curiță. Uite cum dă mami, ai băgat piciorușele acolo. Hai, trezirea. Tătă. Rareș, eu sunt mami. Bună seara. Te pupă mami. Oh, ce greu se trezește băiatul meu. E cam supărit. S-a supărat pe mami că l-a trezit. Da, tati, ce face tati acolo? Se joacă? Hă? Tati așteaptă să te trezești, să vă jucați un pic. Că după aia iarăși faci mami. Mami, tu crezi că visezi? Uite că râde. Rareș, nu te culca înapoi. Te rog, nu te culca înapoi. Mami, nu te culca înapoi, te rog frumos. Haide, mamică. Tu ești încă somnoroasă, Curiță mică. Mami, nu dormi înapoi, te rog. Arată dințișorii. Așa, bravo. Arată dințișorii. Mami, haide să păpăm, să mă duci ceva bun. Să mă duci ceva bun de tot. Mami, Rareș. De 10 minute vorbești și tot adorme înapoi. Trezește-te, mami, trezirea! Bună seara! Trezește-te! Ce faci? Nu te culca înapoi. Ai văzut ce mami ai tu, vezi? Se culcă înapoi. Dă-te 1000 de ori, se culcă înapoi, puiul. Ce face, mami? Nu te lasă să dormi? Hai, bă, tati, uite că îți plăcui. Hai, tati, hai. Hai când îl chem, a început să știe să râd când îl chem. Opa! Mami și tati, nu te lasă să dormi.